Salut și bine v-am regăsit la al doilea episod din Seven Days to Die. Bine? Haideți să începem. Sunteți gata? Haideți! Intrăm pe un server, bine? Dar nu știu pe care. Am mai făcut eu unele, dar nu vă interesează de alea. Că sunt urâte. S-a mai bubuit jocul, toate chestiile de care voi nu vreți să știți. Dacă vreți să-mi spuneți, că eu vă spun mereu. Aici știu, am mai făcut odată. Știți cum era? Aveam arme la greu. Dar nu se veneau din... Sunt pe niște servere, bine? Știți de ce? Pentru că New Game nu mai pot. Pentru că nu mai merge. Sunteți gata? O să ne luăm niște prieteni. Dacă nu zic ceva în fundal, să nu vă intereseze. Nu știu ce este. Ia stai, unde sunt? Uitați toate armele mele care le am. L-ați văzut? L-ați văzut? Tot. Sau toți. Arme la greu. O să găsim prieteni cu cineva? Așa arată prietenii aici și le putem da în rog, ca să nu mai fie. Aici, dacă ne cere cineva, ca să fie prieteni cu noi, dacă vrea ca să fim prieteni, să alegem accept sau declin. Deci, așa nu vrea nimeni. Mergem în oraș. Asta-i. Așa. Sunteți gata? Stai! Ne-a acceptat seria! Doamne! Ne-a avut! N-am mai văzut! A avut seria noastră prietenie. Dar unde este? Ha, uite! Stați puțin, că nu știu unde este. O lăsăm acolo, bine? În caz de murim. Doamne, așa se întâmplă noaptea cu zombie. Încep să fug, ați înțeles? Bine? Și noi trebuie să fugim de ei. Uitați! Uite deget! Zombii sunt chiar foarte periculoși. Bine? Haideți! Respawn. Să că sunt de longest down pe fâș. Luăm. Săci. Patul unde ne este, eu nu văd. Dacă vedeți, să-mi spuneți. Ne lasă. O cutie! Vezi o radiații? Știi că nu ne interesează. Uita în cutie. N-am apucat. O să ne spawnăm în altă parte, în altă direcție. Bine? Am mai văzut unul! Ia stai. Unde stai? Văzum la el? Haideți! Înainte, marș! Bam, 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 bam! Stați! Ce să ne punem noi în inventory? Apa? Și cu două conserve. Este bună. Numai că ne ia generation! Ce m-am speriat! Că uitați ce am găsit! Scuze dacă s-a întâmplat asta, nu știu ce s-a întâmplat. Bem apă la greu, bine? Vedeți? Puteți să vă faceți și cafea.
Nu mai știu cum. Deja niște prieteni aveam și vreau o linie din uite, din asta până aici în zest plină de cafea. Bine? Haideți, la drum! Au niște mure? Asta vă dau apă. Uitați să vă fac. Uitați. Și puneți și haideți generation. Mai am avut odată așa. Era la un magazin, un prieten. Și a fost foarte bun. Avea baza, a venit câini, zombi, orice. Și ne-am luptat cu ei. Înainte să încep eu videoul. Că nu am făcut, că nu este de mult jocul. Am instalat acum câteva zile. Nu chiar câteva, o săptămână, două. O să fugim de zombie. Dar zombie nu, dacă sunt în apă, nu poate să fugă. Că este prea mare apa pentru ei. Iată, s-a găsit totanel. Ia uite ce-a avut ăsta. Dacă vedeți un ghios de albastru, să-mi spuneți, bine? Că înseamnă că este al unui lucrător. Dacă este o cutie în un copac, nu contează. Pentru că nu contează. Știți de ce? Pentru că dacă este un copac, o putem aduce jos, că tăiem copacul. Ah, am uitat de asta. Nu contează, cade pe jos. Se sparge cutia și cade pe jos. Haideți! Avem un prieten acum, bine? Îl ajutăm? Sunt prietenii lui ăsta. Dacă vedeți un... Aha, repair kit. Căutăm, hai să... Mai a acceptat prietenia noastră. Dar se nume ciudat are. Ați mai auzit așa nume vreodată? Sau ați mai avut? Eu n-am auzit, cine să n-am avut? Nu știu să la mine animeze, dar prietenul are multe lucruri. Da, căutăm apă. Haideți în continuare, bine? Nu știu dacă mâine ne mai putem. Dar haideți să căutăm aici la el. Vedem ce are. Are din ăsta, putem face topoare. Să așteptăm pentru încă una să-l facem tăinăcop. Nu punem noi nimic să aibă. Ah, ba da, să ne punem niște pene. Sunt bune. Ne facem tăinăcop, deci. Bine? Haide. Caracter, avem șapcă. Hai să dăm. Putem să facem două. Gata? Haideți. Uite așa se face. Puneți astea așa. Luați toate bețele, le puneți așa, 3. Așa le puneți la loc. Și îmi faceți în 2 secunde. Aveți un tăinăcop. Ați înțeles? Uite, spark. Ah, da. Mă aduc aminte, știu. Mai luăm
Așteptați că acum se face al doilea. Ce v-am spus? Da, puteți să vedem ce are? Nu prea nimic. O căutăm peste tot. Și un safe? Am safe. Ne face și un topor. Băi, mai putem să ne facem și altele. Ați înțeles? Un spiker. Asta nu înțeleg, asta este bună. Dar haideți să facem în continuare, bine? Haideți, la drum. Nu vă supărați dacă n-am pus încă toată asta, dar ne facem un topor! Iuhu! Nu mă bucur pentru el. Să-i dau și la prietenul ăla, nu este prea bună. Îi dau o armă. Îi dau și niște apă. Și mai dau una. Nu fac așa. Sunteți gata? Haideți să căutăm. Eu deja avem 3. Ne facem să o lopată sau ceva să grădinare? Ne facem asta sau șavalul? Nu prea avem prea multe. Astea sunt cele mai bune. Nu zice să ne facem astea. Asta. Nu știu la ce este bună. Cred că dai în zombie și îi pui la pământ. Adică nu. Cred că dai în ei și se îndepărtează de tine. Cred. Avem multe lucruri. Deci gata? Ne punem aici și avem multe lucruri la noi. Iuhu! Aici cred că o să se respawneze. Tot. Mai căutăm? Aici? Sus? La prieten? Că uite-ți, am uit la jucători, cred. Asta de la jucători le faci. Da, n-a căutat în frigider. De ce? Am vrut să găsește nimic. Cred că nu prea a luat. Nu prea l-a interesat. Cred că are o grămadă. Așa? Haideți să mai filmăm. În continuare. Vezi că nu prea interesează de ce s-a respawnat. E așa? Da. Haideți. Okay. Dacă ți aude și alte voci, nu vă interesează. Cred că vorbesc cu vecinii. E așa? Haideți în continuare să ne continuăm treaba. Să ne facem acum și ceva să grădinărim. E așa? Dar știți de ce vom avea noi nevoie? E ceva foarte bun. Știți ce? Vom avea noi nevoie de o lopată. Ca să săpăm. Eu! Să ne facem și cuții după aceea. Nu așa? Că avem nevoie. Este bun. Împotriva la zombie. Știți cum va fi. Nu așa? Ne facem? Să vedeți, dacă aveți full energia și este 100%, dați la zombie una în față și gata, sunt mulți din prima. O să se ies? Bine? Haideți. O să mai fac și niște jocuri noi. Dar până acum n-am dat pe ăsta, să înțeleți? Pare dacă cuțitul are sânge, dar nu știu de ce.
Asta arată ca la pompieri. Uite, putem ieși la terasă. Ei, iată s-a auzit prietenul nostru. Iată, nu s-ar putea să-și facă. Așteptăm și noi? Haideți! What? Pick up, ce este? Aha! Ne face și lancăm. Aleați-ne are nevoie. Haideți să mai facem o continuare. Șteptură pe aici. Dacă vă duceți încolo, vai de mine. O pățiți, rău de tot. Haideți să mai filmăm. Încă niște minute studiem mari. Mult. Bine? Haideți să filmăm, că avem și pe prietenul nostru. Haideți, sunteți gata? Haideți să îl ajutăm. Îl ajutăm destul de bine și de mult. Nu știți, numărați să upgradeți și mult mai mult și mult mai bine. Până atunci continuăm așa. Așa? Haideți, bine? Ne upgradează restul. Cred că kitul lui este mult mai bun. Gata? Haideți! Să facem o continuare. El are cască. Este mult mai bună decât a noastră. Haideți să vedem ce mai avem de upgradat. Ia uite-l pe prieten ce și-a făcut ca mai bază. Este așa aproape de multe lucruri. Îmi spuneți dacă aveți... Eu, ne-a dat ceva. Gata, am scris și că-i mulțumim. Bun, am și noi pasate mai frumos. Casa. Uitați. Haideți să upgradăm dacă mai putem. Ești gata? Haideți! La drum! Cu Mihai Viteazu sau cu Ștefan cel Mare. Haideți să luăm și noi zombiile ăla, să vedeți cum i-am omorât, dar ăștia sunt mai rezistenți. Cred să le dăm mai multe. Cred. Haideți. Că zombie au luat destul de... Oh, este spider! Destul de foarte repede. Ba! Stai să vedeți de aproape. Cam este. Uite. Vedeți? Mama din prima? Uitați unde se face control. În pantalon. Vreți să vedeți cum tăiem copacii?
Fire haideți, vă arăt cum se trebuie să stăm mare și bun. Ia te duc cu pasul unul altul. Au crescut. Cred că amicul nostru a mai tăiat un. Ia uitați-vă de plase. Iar de ăsta dacă pui la foc durează nu știu cât timp. Vreți vedeți cum funcționează la zombie? Dacă era un hold, să ne păsa. Cred că chiar este un hold. What? Te luăm și noi pe el? Haideți! Hai să ne ușor după nouă mână și venim după el. Nu așa? Ați mai văzut așa, prieteni? Să te omoare? Haideți să luăm și noi pe el. Sunteți gata? Haideți! Asta, puterea asta cred că este aproape. Nu cred că o să ne infectăm. Păi credeți? Nu prea mult. Sau ba da? Păi da cuvintele. 1000 de abonați o să fac niște videouri speciale pentru voi. Asistez? Bine? Și haideți la drum. Oh my god, ați văzut câte erau? Dacă nu era radiația aici, cea mai încolo, vă imaginați câte cutii luam. Aia cred că este tot radiație, da. Ce destul de departe. Sunteți gata? Haideți. Ajungem la prieteni, ne luăm cuțitele și cred că vom încheia acest episod, bine? Sunteți gata? Luăm și niște moare de apă. Putem să le plantăm. Voi vreți să-i furăm baza lui ăsta? Îi facem noi o ușă și o upgradăm și îi furăm baza. Vezi? Haideți. Ne facem de la început ușa, bine? După aceea furăm baza și încheiem acest episod, bine? Stai, se face cu mai puține? Că nu prea înțeleg. Bine? Haideți să căutăm la... Bun. Sunteți gata? Haideți să facem ușa, îi furăm baza la prieteni și după aceea încheiem acest episod, bine? Haideți, facem asta. În episodul următor nu știu. Dar o să-l omorâm, bine? Mai întâi îl omorâm și după aceea îl furăm patul, bine? Stați! Nu avem muniție la asta. Nu mi-aduc aminte. Dar lasă, îi dăm cu shotgun-ul. Bine? Jut pe jos, n-am fost pe atent. Luam? Că avem mai multe. Nu mai mi-aduc aminte să avem mai multe, dar asta e. Avem tot? Da, avem. Ne afară decât cuțitul de fier, multe lucruri. Luăm baza la prieteni, ne luăm găzdanul și poate să rămânem și încheiem episodul. Bine? Haideți să facem asta. Ne căutăm un găzdan, să vedem ce mai avem.
Nu tot. Uite-l. Stai, că nu știu cum să spun. Este primul. Haideți să vedem. Nu ăla. Sunteți gata? Stați. Ca să fie mai ușor și mult mai bine. Refăm tot, ca să ieșim de pe server și încheiem acest episod. Stați că nu pot să pun ținta. Mamă, repede, repede! Îl căutăm și pasăm cu episodul, bine? Toți avea. Asta este mai bine. Și lopata și atât. Ne punem lemnele. Ok, dacă asta a fost tot pentru episodul de astăzi, bine? Haideți să ieșim și încheiem episodul, bine? Haideți, așteptați puțin că imediat. Gata? Haideți!